nebun în Toronto, de Adrian Martin. Un biet chinez, bătrân, nebun, cu buza de jos răsfrântă și groasă, cu părul alb și tenul brun, își poartă în carouri o haină soioasă. Prea afectat vorbește în limba lui, vreo înțelepciune oarecare de nebun, cu mintea în rucsac și atârnat în cui, rămas în China printr-un vechi cătun. Nebun străin într-un oraș cumplit, cu inși veniți sperând din lumea toată, câtă frunză și iarbă aici au venit, ca bietul meu chinez cândva odată. Numai că azi el e în lumea lui, le tot vorbește și nici că-l ascultă. Tu poți orice, chinezule, să spui, că nebunia ta pentru ei e insultă. Suntem fantome ambulante, fiecare. Nici nu ne știm și nici nu ne pasă. Într-un oraș străin și atât de mare, care nu ne este, nu ne este casă. Nimeni nu știe că treci sau că ești, că trupul-ți mai este în viață, ești doar o fantomă, te fă că zâmbești, până și zâmbetul pe aici se învață. Ce exoduri de barcă și ce nebunie, e un fel de Meca pe aici, dar păgân. Al cui acest Meca? Dar cine se știe? Vin valuri și valuri, se miră, rămân. Ce de nostalgice fantome zâmbitoare, vin toți atât de vii și mor încet aici, într-un oraș care e mult prea mare și care calcă orb și surd peste furnici. Lângă chinez stă o negresă în lumea ei, tot dă din cap pe semne că-i vreun tic. Poate că predică sau mustră vreo doi zei, cu mâna se ajută și bombăne pe tic. Poate că are soț pe acasă sau copii, doar părul albit și mâini are zbârcite. Poate nepoți sau strănepoți, mai știi, care s-au plictisit și să o tot evite. Și iată-i, stau așa străin, vorbesc cu patos, fiecare, cuiva străin în sine. Habar n-au ei că plâng mognit când îi privesc și mă întreb fără să vreau dacă mi-e bine. De atâta de ori poate-i urmez, mai am un pic. Mă și văd cătinel mergând către cei doi și atâta avalanșe minte-mi tot vin, doar dorul mi-e nebun și ochii îmi sunt goi. E doar o dungă oarecare, doar atât, între actori și spectatori la nebunie. Un gând răzleț, un flash, un nod în gât, o vorbă aiurea, un gest la mânie. Uităm mereu cât de fragil e tot ce avem, cum ne amăgim mereu că suntem smei. Mis ca-i toți acasă și totuși mă tem că nu e greu deloc să ajungi străin ca ei.